cumpărat-o pe mână. Mie nu le pot cumpărat prăjnoiul. Sara, eu sunt sergent Matei. Eu sunt sergent Sulfur. Acum ne vedem cu bărbat. Care mână, mă cumpărat să fie cu dânsa. Mie nu le pot cumpărat prăjnoiul. Vă rog, nu ne-am urcat. Pășiați cu unul pe rând. Ce s-a întâmplat? Răcii mergea pe într-o lebus. Și când mă te-am văzut, prăjnoiul noi. Care prăjnoiul? Nu care prăjnoiul fi mama necurată, dar tu... Cum vă zici? Doamnă dără. Ne v-ați spus? Ei da, tu ne vă stată și ești faci mare. Eu te chirit. Da, vrea. Tu, soța, măta, nu știu. Eu știu tu, frate. Și tu. Știți? Da, când toți cine să comandă spătărie, să dau coaș la stâia, mă și căutare. Ce e asta, măi? Nu a fost, n-a fost. Dacă nu ne-a dat $100.000, mai mult 8 vieți. Ce? Mai mult 8 vieți. Ce cu dat? Mai mult 8 vieți. Ce era $100.000, nu sare. Ce e? Car 300, 270, 30 și atâta vorba mușcante. Dar ce spun ieri, țineți să-mi scrie numărul. Nu mă place cu nimic cu noi. Da, конечно, în 2 secunde. Alo? Da, iată. Ce-i cu voi, sărăciță? De unde atâția bani pe cirvă? Doamne ferește! Cine terorește? Și mai rău, o telecom. Da, ia care. Ia n-ai soartă ce-i scris. Așa. Mamă, ia și cirvă, și bună, și brânză la zină. Care brânză ei? Mă merg 50 și la tine bun? Stai. Dar cum, ce are un lipsă? Dar și-o cunoaște? Păi și cum i-a rămânit de la bun? Dar care l-a pus? Cum se înțelege cine dova? Ce că nu... Da, și cum... Da, păi tot. Dar ceva ne-au Hai, 2 coare și o coadă. Am o veste pentru voi. Ați găsit de